Salutare la toți! Eu sunt a voastră Carina! Iar astăzi noi ne vom juca Brawl Stars, cum v-am promis! Uitați, eu v-am zis să l-am și pe game, să vă arăt inventarul meu. Uitați, stați să intru aici. Uitați, am aici mulți brawleri. Uitați, aici ai game. Dominic își va pune altceva. Mi-a scris ceva. Hello, canal. Hello, canal. Pune alt brawler. Pune alt brawler, că eu l-am acum pe... Uitați. V-am zis, l-am pe Gale. V-am zis? Puteți să urmăriți ăsta. Că cu ăsta vă voi arăta mereu. Stați că ne scrie acum ceva. Că vedeți aici că scrie. Aici. I-am scris încă un well play, că am pus un pic de stopuleț. Iar stai să dau ready. De ce nu pot să dau ready? Să mă vadă. Trebuie să-și pun alt brawler. Eu trebuie să-mi pun bine. Să văd pe cine să pun. Pe Bo? Da. Nu, mai bine jucăm ăsta, please. Oare putem? Ok, hai pe ăsta. Am dat ready. Yay, prima dată când apar pe canal în Brawl Stars. În Brawl Stars să nu-mi dați, că nu știu cum faceți, îmi pare rău. Dar promit că pe Roblox puteți să-mi dați. Că acolo le voi accepta mereu. Așa, haideți să câștigăm oare? Oare o să facem și unboxing-uri, dar încă nu, îmi pare rău. Pentru că încă mai am nevoie de timp ca să am canalul. O să facem și reacții, dar o să facem mai multe chestii. Poate o să postăm 5 sau 6 episoade pe zi, nu știu încă sigur. Poate 4 sau 5, nu știu clar, sigur. Dar știu că vom posta mult. Că am mai avut un canal, dar acela nu-l mai am, că era pe altă tabletă. Îmi pare rău. Nu vreau să vă zic numele, că să nu-mi dați acolo mai bine îmi dați pe acesta, că e nou-nouț. Nu de acum câteva minute. Dacă mă vedeți acum că mă opresc și auziți așa sunete pe fundal, îmi pare rău că acum am mâncat ceva și am primit ceva. Am câștigat. Uitați. Wow, am primit ceva. Yay! Wow! Sau putem, uita ce putem să facem. Să căutați acest club. Aici este fratele meu, Dominic. Iar uitați, aici aveți grupul. Noi în total, uitați câte trofee avem. Aici de la 0 trofee în sus aveți voie. Aici așa e open. Puteți să intrați mult, eu am intrat. Iar aici mare o să aveți un buton de join și bam, îl apăsați. Și atunci veți fi membru. Vă lasă Dominic. Oare? Hai să-i scriem. Scriem
Haideți să-l întrebăm. Ez înseamnă easy. Se gândește. Oare îi lasă? Ei, vă lasă! Haideți să ne facem multe meciuri în acest episod. Auzi, da, da și ea nu adică voi acolo. Să nu fie umedească. Am făcut așa. Facem tot felul de chestii. Nu sunt încărcate niciunul din tabletă sau ăsta, nimica. Filmătorul de film. Ha? Menie. Îmi pare rău, nu m-am mișcat, îmi pare rău. Aici mâncam produbii. Nu fac reclamă, să știți. Cine este copil? Încă Cine este copil încă? Eu vă urez la mulți ani fericire la copilului cât va fi peste 2 zile. Haideți să vedem, reușim să câștigăm. Oare? Noi vom reuși? Mă împins aici. Nu băgați în seamă, dragi prieteni. Nu băgați în seamă. Nu, îmi pare rău că l-am dat așa. Am încercat și eu să văd cât de tare se aude. Eu de obicei nu joc cu volum, dar acum ca să auziți și voi, cine are Roblox sau Minecraft sau Brawl Stars să dea un like și să scrie în comentarii eu. Cine e în clasa de la 1 până în a 7-a să scrie în comentarii eu. Astăzi vom încerca să facem cât de mult putem. Haideți să facem multe. Oare îl vrea să ne-l pună? Oare cine a scris? Mă joc Roblox. Skate. Și cam atât a fost cu episodul de azi. Dacă v-a plăcut, dați like, share și subscribe. Nu uitați de clopoțel. Pa, pa! Cu voi a fost a voastră Carina.